Ok, și te-ai hotărât să faci pasul ăsta, să treci de la mașina cu motor termic la o mașină electrică sau chiar ai dat comandă. În primul rând, felicitări, ai luat cea mai bună decizie în calitate de mașini din viața ta de până acum. Salutare, prieteni, bun găsit la un nou material Tesla Holic Out of Spec. Acum, că este Tesla, că nu este Tesla, prea puțin contează. Orice mașină electrică ți-ai lua, îți va ușura viața și îți va fi mult mai bine. Ok, dacă vorbim de că vrei să-ți iei o Tesla sau ai dat deja de o comandă de o Tesla, ai două variante. Ori că ți iei nouă, ori că ți iei SH. Indiferent de ce variantă vei alege, tot bună va fi, că presupun că vei lua în limita bugetului tău. Cu banii tăi, tu știi cel mai bine ce trebuie luat. Dacă mergi pe varianta SH, pe lângă aspectul fizic și brațe, articulații ce poți verifica, mare lucru nu poți verifica. Nu este ca la o mașină cu motor termic, stai să văd PTD-ul ei, curge pe acolo, turbina, EGR-ul, aici este mult mai simplu. Dacă îți poate da și un raport de stare a bateriei de sănătate, proprietarul este mult mai ok. În schimb, un lucru este foarte, foarte important de verificat. Și anume, o Tesla când a fost lovită este foarte ușor de făcut daună totală. Cei de la Tesla îți pot da un răspuns dacă mașina se poate repara sau nu. Dacă cel care a avut mașina a lovit-o și Tesla nu a vrut să repare mașina fiindcă a considerat că nu mai este sigură, dar el totuși a reparat-o într-un service terță parte, service care nu este autorizat Tesla, atunci cei de la Tesla vor vedea lucrul ăsta și vor anula garanția mașinii sau ce a mai rămas din ea, baterie și motor, și asta nu este ok. Dar un lucru care te interesează foarte mult este încărcarea la supercharger, că practic tu, odată cu cumpărarea unei Tesla, beneficiezi și de rețeaua supercharger. Da, știu, în România în momentul de față nu este foarte bine pusă la punct, dar va fi. Am certitudinea asta că va fi. Iar dacă mașina a fost lovită și Tesla consideră, îți va bloca mașina și pe supercharger, nu vei putea încărca. De asta spun că este bine să verifici mașina, să vezi dacă se încarcă la supercharger. Cam asta poți verifica tu la o mașină SH. Și aspectul fizic, oricum îți va plăcea. Deci nu pun la îndoială faptul că nu o să-ți placă. Dacă iei mașina nouă, lucrul este mult mai simplu acolo. Vei decide tu ce mașină trebuie să alegi cel mai bine pentru tine. Voi face și un clip în care voi încerca eu să vă ajut cunoștințele care le am și cu experiența care o am eu până acum și vă voi spune cam cum cred eu că merg treburile. Chiar dinainte de a lua mașina, tu trebuie să te documentezi unde ai să o încarci. Stai la casă sau stai la bloc, sau stai la bloc și ai posibilitatea de a o încărca la bloc, sau poți să o încarci la serviciu, varianta cea mai bună. Dacă stai la casă și ai și panouri, deja știi despre ce este vorba. Pentru tine, nu pentru tine este clipul ăsta. În situația mea, eu stau la casă, nu am panouri, încarc, mi-am luat un conector. Ok. Orice model de Tesla pe care le iei în momentul de față, din fabrică îți vine fără încărcător, deci nu ai mobile connector. Trebuie să dai comandă de el. Nu te baza că în momentul când te-ai dus și ai ridicat mașina, îl iei și pe ăla. Nu îl au, trebuie să dai comandă ceva timp înainte, cam 3 săptămâni durează să vină. Sau dacă mergi pe ideea de wall connector cum am eu, la fel. Orice comanzi de la ei, foarte puțin probabil să aibă pe stoc lucrurile alea. Și de asta este bine să te documentezi deodată. Dacă vrei să nu faci research unde încarc, da, e ok, dar mașinile electrice au un avantaj față de mașinile cu motor clasic, fiindcă poți beneficia de curent mai ieftin sau mai scump, adică poți merge cu costuri de la normale, mai mici până cât minime, să spun. Și aici este un avantaj foarte mare la EV. Tot înainte de a comanda mașina, e bine să-ți dai comandă de niște accesorii. Accesoriile pe care le-am găsit cum să ai necesare sunt covorașele astea de la Mytest. Dacă mai vrei și alte accesorii, mai sunt. Dar eu iarăși recomand Mytest, nu am nicio legătură cu ei, doar că dacă crezi că îți trebuie un accesoriu și îl găsești la ei, poți fi sigur că accesoriul acela este calitativ, dacă chiar crezi că îți trebuie. Dar din punctul meu de vedere, covorașele astea din semi-cauciuc spumă merită luate. Covorașele originale de la Tesla nu sunt ok, nu protejează mașina. Un
Un alt lucru care este foarte important, în momentul în care te-ai dus și ai ridicat mașina de la Tesla, o verifici exterior, din bară în bară, tot, să fie tot ok, să nu fie probleme la vopsea, să nu fie lovită, chiar și pe desul la praguri, se mai poate întâmpla la transport să fie lovită mașina și le spui în momentul ăla. Mare grijă la bandourile astea laterale să fie aliniate, din câte am văzut nu mai sunt probleme acum, dar în schimba mea a venit cu niște pete, probabil, de la o spălare nu au șters-o ca lumea și a rămas cu aia și a erodat acolo. Iar la interior, de verificat toate butonașele, dacă funcționează, tot tableta să n-aibă vreun pixel mort. Aici ține de tine. Eu am verificat tot și tot am descoperit, după ce am ajuns acasă la vreo săptămână, mi se aprindea un LED. Singur, un LED ăsta de plafon nu funcționa cum trebuie. Și aici intervine partea care nu îmi place la Tesla din punctul ăsta și asta trebuie să o iei în calcul de când ai mers pe ideea de Tesla. Nu prea ai variante de service. În momentul de față, în momentul filmării, avem Timișoara și București. În București, pe Tinichigerie, știu că mai este Home Car Service și Toplac, dar în ce privește de tot că ai problemă cu o cameră, cu cum am avut eu cu becurile, îmi dădeau variante să merg la Timișoara, la Ankara, la Budapesta, la Istanbul. Și aici mai intervine încă o problemă. Mi-am făcut programare cum că îmi fac probleme LED-urile de plafon, iar între timp a mai apărut problema cu butonul de la portbagaj. Am adăugat o notificare, nu mi-au rezolvat-o, mi-au spus că a fost prea din scurt și era deja timp alocat. Acum, în momentul de față, suntem la sfârșit de octombrie, în București mă pot programa tocmai în martie. Și tocmai în martie. Asta trebuie să le iei în calcul când îți asumi că îți iei test. Probabil dacă ai lucruri grave, Doamne ferește, o lovești sau altceva, este o listă prioritară în față. Tot în stadiul ăla de verificare, după ce ai verificat și mașina este totul ok, învață tableta. Documentează-te dinainte de pe internet despre toate funcțiile pe care le poate avea Tesla. Așa, învață tableta până să pleci din parcare de la Tesla, fiindcă în mers nu e chiar ok să înveți niște lucruri pe care nu le știi. Să umble, după ce ai învățat mașina să umble acolo, da, e ok, dar să le înveți în timp ce mergi, nu este ok. Imediat cum te-ai urcat în mașină și vrei să pleci, ai pus cartela acolo, îți sincronizezi telefonul și în momentul ăla îți creezi și un profil. Da, profil de condus. Și acolo îți vei face toate setările pe care le dorești tu, cu oglinzile, cu tot. Profilul ăla, în momentul în care tu te-ai urcat în altă mașină Tesla și te-ai conectat cu telefonul, ți-a luat toate setările, scaun, oglinzi, tot rămân pentru tine. Mai ai un membru al familiei care vrea să o conducă sau un prieten, îi creezi profil nou, nu editezi profilul tău, că ai să ai bătăi de cap. Mașina nu are cheie, cum am mai spus, are cartelă, telefon și pe ceas se poate folosi cartelă în mașina. În principiu, aplicația Tesla trebuie să ruleze mereu în background. Mare grijă, dacă închizi aplicația vei primi notificare, dar nu-ți spune ce poți păți. Tu ești în mașină, închizi aplicația și ai plecat de lângă mașină și mașina nu se mai încuie. Deci trebuie să ai aplicația deschisă ca să încui mașina. Sau ai aplicația închisă, vii la mașina, pești pe mâner, mașina nu se descuie. Sau stă să se gândește un pic. Dacă ai aplicația închisă, nu funcționează chiar așa bine. Mare grijă, mereu trebuie ținut aplicația deschisă. Cel puțin dacă mai treabă cu mașina. Dacă ești departe, poți să o închizi. Ok, să spunem că ai luat o Tesla Model 3 cu baterie NMC, că la LFP este mai simplă. Viața poți încărca orice nivel de baterie. Dacă ai luat NMC, o Tesla care stă cu bateria în jurul procentului de 50% și mereu în priză, plug-in Tesla is a happy Tesla, spun americanii. Deci tu, ca să prelungești viața bateriei, bateria ar trebui să fie cât mai aproape de procentul de 50%. Bineînțeles că n-ai să poți să o ții la 50%, că tu trebuie să mergi cu ea și ea să consume curent. Dar să spunem că tu ți-ai făcut acasă setup-ul de curent, asta în cazul în care îl stai la casă. Dacă stai la bloc și încarci doar la stații, nu e nicio problemă, te descurci, oricum îți va fi mult mai bine decât cu aia cu benzină în credit. Dacă stai la casă sau dacă stai la bloc, vei avea o rutină zilnică. Tu în fiecare zi a săptămânii faci un anumit număr de kilometri, 50, 60, 100, 200, cum fac eu, da? Și atunci, în prima zi, când ai ajuns cu ea acasă, ți-o încarci 80%. La sfârșitul zilei, vezi la ce procent ai ajuns. Dacă ai ajuns la procent, să spun, de 60%,
Atunci nu mai are rost să o mai încarci. O lași cu 60%. O lași cu 60%. Și pe urmă vezi, am plecat cu 60%. La cât am ajuns acasă? Am ajuns cu 40%. Ei, înseamnă că asta e rutina ta zilnică. O încarci până la 60%, ca să scadă până la 40% și apoi o încarci iar. Sau dacă vrei să nu o încarci în fiecare zi, nu te interesează atât de mult degradarea, poți să o încarci 80% la câteva zile. Dar acum ai stații peste tot la toate magazinele, presupun că la un moment dat te duci să faci cumpărături, adică ai să te obișnuiești și nu ai să pierzi timp cu încărcatul, cum spune lumea. Ideea de bază este să o ții cât mai aproape de 50%. Evită întotdeauna să o încarci 100% fără să mergi cu ea, nu este nicio problemă. S-au și demonstrat de curând că poți încărca bateria asta 100%, dar să pleci cu ea imediat. Nu să o încarci, să te duci să o lași acasă. Atunci intervine o degradare prematură. Apoi, iarăși un scenariu foarte prost este să duci bateria până în 0%. Evită lucrul ăsta. Evită, adică chiar dacă ești la un drum lung și mașina îți spune că vei ajunge la destinație cu 5%, cu 3%, eu încă am range anxiety la modul ăsta, adică nu m-aș baza, nu poți să știi, se întâmplă pe drum, un blocaj, o nefăcută, nu risca. Nu risca, dar nici cu mașina termică nu cred că ai riscat. Știi că s-a aprins becul, cred că de frică mergi undeva poate 80 de km, dar mai mult de 30-50 în mod normal nu merge nimeni. Deci evită să descarci bateria complet, evită să încarci bateria complet. Eu unul maxim 90% am dat până acum, mai mult de atât. Bine, la mine e și mare bateria și mașina este destul de eficientă. Dar cam așa funcționează Tesla. Tesla este o mașină performantă, dar este și o mașină eficientă. La nicio mașină puterea nu vine din nimic. Da, poate consuma puțin, dar tot consumă. Învață să te adaptezi unui stil de condus ok, civilizat. Normal că ai să te bucuri de accelerările foarte puternice, dar îți va trece destul de repede. Cu timpul ai să apreciezi mai mult liniștea, confortul. Bineînțeles, la o depășire ai toate resursele, dar evită accelerările bruște. Astea îți vor consuma în primă fază mult curent din baterie. Poate panouri și nu te interesează. Poate nu ai nevoie de range, că te deplasezi scurt. Dar ce te interesează practic este uzura cauciucurilor, care se tocesc destul de repede datorită cuplului foarte mare pus la sol. Și mașinile sunt destul de grele, sunt mai grele ca mașinile cu motor termic. Deci învață să nu accelerezi brusc și învață pe cât posibil să beneficiezi de One Pedal Drive, care este un lucru formidabil implementat, să nu frânezi, adică să anticipezi, să ridici piciorul de pe accelerație și o să frânezi. Bineînțeles că ai să frânezi dacă este o situație de urgență. Sau chiar este bine să frânezi, în opinia mea, după ce ai spălat mașina, dă un pic și frânează-o ca să curăți ce acolo, să nu struginească discurile. Experiența de a avea EV, pentru mine cel puțin, nu știu pentru alții cum o fi, mie îmi pare foarte ok. De departe este cea mai mișto mașină din toate pe care le-am avut până acum. Faptul că nu am service în Iași și trebuie să merg la București sau Cluj, Timișoara, dar am ales București, normal că nu este ceva bun. Dar cred că în timp vor veni și aici aproape de noi. Se vor dezvolta, așa cum primul a fost în București și au început să mai apară, o să apară și la noi. Iarăși timpii pierduți la încărcare, că așa sunt, că pierzi timp la încărcare, depinde de tine cum ești ca persoană. Eu nu pierd timp, eu ori îmi verific mail, ori fac ceva, mereu fac ceva, nu stau așa și mă plictisesc. Iar faptul că am fost la București la service, iarăși pentru mine nu a fost ceva aiurea, fiindcă avem niște prieteni acolo pe care nu-i văzusem de mult și le-am legat. Dacă nu era lucrul ăsta de a merge la service, nu ne întâlnim cu ei. Depinde cum vezi partea plină a paharului, mereu, totul depinde de tine. Cam aia e.